Elena Radu din Obârșii a plantat împreună cu familia aproape un hectar de tomate în spații încălzite. De câteva zile a început să culeagă și să le ducă în cea mai mare piață din Slatina, unde deține de ani buni o masă. Reușește să vândă zilnic câteva zeci de kilograme celor care își permit să cumpere roșiile autohtone care au preț de trufanda. Cum este producția anul acesta? Bună, bunicică. Bună. Nu avem probleme deocamdată, nu sunt probleme la ele. Prețul 30-35 kg, la început cât au fost? De început, tot atât. Iar vânzarea cum este? Mai slăbuță. Da, mai slăbuță. Mi se pare prețul mai mare, dar sunt persoane care îi cumpără. În piața slătinenă a ajuns de câteva zile și o consătana sa, care cultivă căpșuni în solariile deținute. Reușește să vândă zilnic câteva lădițe de căpșuni în ciuda prețului piperat, pentru că mulți iau degustare. Ieri am avut 2 lăzi, adică ce înseamnă? Undeva la 7 kg. Azi am 4, că le-am cules ieri. 4 kg. Cumpără oamenii și în ce cantități? Așa, de poftă, de 10 lei, de 20 de lei, de poftă. Prețul acesta, 40 de lei, va acoperă cheltuielile? A, nu, ăsta e de început, că pe urmă va scădea și apa și folie și astea nu le acoperă niciodată, dar cu timpul investiția își va scoate banii. Slătinenii apreciază calitatea tomatelor și căpșunilor autohtone, dar susțin că prețurile sunt prea mari pentru veniturile lor. Ei așteaptă să mai treacă timpul și prețul să scadă. Ați văzut că au apărut căpșunile și roșiile oltenești. Ați cumpărat? Nu, păi de unde am o pensie mică și nu pot. Nu mă permiteți? Nu. Sunt foarte, foarte cumpărat. 350-300 roșiile. Și nu cred eu că au gustul care trebuia să-l aibă. Foarte scump. Piața, în general, scumpă. Și crezi mereu, nimeni nu-i opresc, nimeni nu-i întreabă de ce ai saltat prețul, de ce ai făcut. Asta e realitatea aici, fratele. Nu ne permitem. După 30 de ani de muncă, am 15.000 pensie, sau cum se zice, mai normal așa. 15.000. Și uitați, mai îmi permis să-mi iau roșii și cu prețul ăla? Nu am cumpărat încă. Cumpărați? O să cumpărăm. Ați văzut cât este prețul? 30-35 kg? Da, peste tot. Toate sunt scumpe în ziua de astăzi. Nu ne mai miră nimic. În piața Zahana din Slatina, prețul căpșunilor autohtone este cuprins între 35 și 40 de lei kilogramul, iar cel al tomatelor oltenești variază între 25 și 30 de lei pe kilogram.